Da, și am ieșit după COVID. Nu am ieșit după COVID, adică să culeg niște COVID, ci am ieșit după COVID. Adică după pandemie, care încă nu s-a terminat, care e stare de alertă, care este. Of, da, sunt cu bicla, bineînțeles că era timpul să ies și eu. N-am mai ieșit de 230 de ani. Ultima oară ieșisem cu fratele Bălcescu, cu Simion Bărnuțiu, da, cu pașoptiștii, ieșisem cu bicla pe aici, pe Ordoreanu. Da, suntem pe Ordoreanu. Practic, dacă vii încolo, pe lângă aeroport, din Clinceni, o iei frumos vreo 7 km, cam așa, nu, cred că-s mult. După aia urci frumos pe dig, care dig acum este închis de la 48 încoace, ca să nu mai vină băieții să bage plase, să braconeze, ca să braconeze alții. În fine, trecem peste. Ideea e că e foarte mișto. De 3 zile încoace gura nu-ți mai tace. Practic e foarte mișto. E o zonă liniștită, o zonă în care este foarte mișto să te dai cu bicicleta și să alergi, dacă alergi. Mai ales că în partea asta e un fel de delta și dacă te duci încolo, te duci spre pădure, spre Țegheș. Dacă te duci încolo, practic acolo unde mă duc eu este barajul de la Mihăilești, adică lacul și ești în șoseaua Alexandriei, practic. Dar bucata asta de aici, între șoseaua Alexandriei și pădure în partea aia, trecând peste faptul că poți da niște câini de la o stână, 2-3 de mai încolo, dar aia te mai pune așa un pic în mișcare, îți mai pune sângele și îți dă adrenalină și vibe de la mișto. Bate vântul, sper să nu-mi bată și microfon, dacă bate microfon, aia e. Ei sunt macii, e ideal să ieși pe la 7, 7 jumătate, vara la 6, dacă se poate, că vine căldura aia mare. Bă, liniște. E super mega liniște. Și nici urmă de COVID aici. Partea mișto e că atunci când îți bate vântul din spate și nu mai trebuie să mai dai la pedală. Practic, ești motorizat, natural. Una dintre cele mai mișto părți ale traseului ăsta, exact. Una dintre cele mai mișto părți ale traseului ăsta e faptul că seara, dacă vii seara, e foarte tare. În spatele meu apune soarele. Vei avea parte de un apus senzaționescu, ca Dan Diaconescu. Bate vânt, bate briza, zici că ești la mare. Mă întorc la tine iar și iar, mare albastră. Mă întorc la tine iar și iar, veșnic la mal. Mă întorc la tine iar și iar, mare albastră. Mă întorc la tine iar și iar, veșnic la mal. Ta-la-la-la. Se știe! Apocalipsa după COVID. Sunt eu cu mine și Irene. Irene? Hai mai repede, fă! Înainte de ieșirea în șoseaua Alexandriei acolo, e musai să faci un popas, pentru că începe nebunia. Nebunia deja a început. Ieri era coadă de la Penny până la Lidl în Bragadiru. Deci, coadă. Un fel de pauză de hidratare ca să o ținem tot mai strong. Nu știu dacă auziți, dar se aud valurile. Să lăsăm mortăciunile, să îndreptăm acțiunile. Momentul tău de relaxare. Da, pentru că n-am mai filmat de la cornetul de la baraj, de la Mihăilești. Am urcat frumos spre Mihăilești. Am făcut stânga la Tufa, să
mea, am urcat la Nații Copăceni. Am ajuns la Nații Copăceni, unde podul peste Argeș este dezafectat și un pic deviat. Nu puteam să mai stau să mai filmez chestia asta. Am luat-o spre Jilava, dar la 1 decembrie am făcut stânga. Am văzut pe hartă că este un drum prin 1 decembrie care dă în Dărăști și apoi în Măgurele, înspre Măgurele. Deci ăsta e drumul de la Dărăști, de la 1 decembrie spre Dărăști. Foarte gol, foarte asfaltat și foarte mișto. Am găsit un petic de rapiță. Dacă tot am ratat rapița pe anul ăsta, am zis că dacă tot am găsit ăsta pe aici undeva la ieșirea din Dărăști, hai să-mi fac și eu un selfie în rapiță, what the fuck ea eu, tocmai ca să moară instagramerii de oftică.